Bună ziua! Mă numesc Farca Șirina, sunt profesor de chimie la Liceul Teoretic Vasile Alexandrii. Dragi copii, astăzi, în cadrul orei noastre de chimie, vreau să vorbim despre câteva dintre cele mai importante elemente chimice pe care le găsim în natură și despre care putem să aflăm mai multe lucruri. Cred că știți că cel mai răspândit element de pe Pământ este oxigenul. Este un nemetal pe care îl găsim în grupa a 6 a tabelului periodic. Oxigenul este un gaz incolor, inodor și insipid. Îl găsim în aer într-un procent de aproximativ 20% în volume. Voi știți că viața nu este posibilă în absența oxigenului. Acest gaz este indispensabil vieții. Toate substanțele organice conțin acest element. Proteinele, lipidele, glucidele, toate substanțele din organism conțin acest element. Nu știu dacă știți că un organism de 70 de kg conține aproximativ 43 de kg de oxigen. Deci este un element pe care îl găsim în organism în cantitate mare. Oxigenul este un element care asigură procesele de oxidare. Acestea nu s-ar putea produce în absența oxigenului. Oxigenul ajunge în celulele noastre prin procesul de respirație. El este transportat de către hemoglobina din sânge, către celule și țesuturi. Odată ajuns în celule și țesuturi, se petrec procesele de ardere, sunt arderi lente, în urma cărora organismul produce alte substanțe de care are nevoie. De asemenea, se produce energie, fără de care nu ne-am putea mișca, nu am putea să participăm la lecții, nu am putea să fim atenți. Și de asemenea, un proces secundar este eliberarea unui alt gaz, dioxidul de carbon. Oxigenul se găsește în natură sub două forme alotropice. Este vorba de oxigenul molecular și, de asemenea, oxigenul sub formă de ozon, o moleculă triatomică. Cel mai răspândit dintre metale este aluminiul și al doilea element ca răspândire după oxigen. Este un metal ușor, alb-argintiu, care se găsește la intersecția perioadei a treia cu grupa a treia din tabelul periodic. În natură găsim aluminiu sub formă de criolit, un compus care conține sodiu, aluminiu și flor și, de asemenea, în bauxită. El este extras din aceste substanțe prin procedee specifice. Aluminiul, după cum spuneam, este un metal ușor, are largi întrebuințări în industrie. Este un metal care intră în compoziția aliajelor din care se fabrică avioane, din motive evidente. Masa sa este o masă atomică mică, doar de 27 grame pe mol. Însă, în ceea ce privește influența aluminiului asupra organismului nostru, aceasta nu este tocmai benefică. Există aceste vase, după cum știți, din aluminiu, care nu sunt indicate pentru a fi folosite în bucătărie. Aluminiul este un metal care suferă procesul de pasivare, în sensul că el este acoperit cu o peliculă subțire de oxid de aluminiu. Însă, atunci când vasele de bucătărie, de exemplu, făcute din aluminiu, vin în contact cu anumite substanțe, chiar și cu apă sau cu murături, cu pește sărat, cu lapte acru, suferă niște procese prin care pelicula de oxid de aluminiu este îndepărtată și atunci aluminiul în stare pură poate să ajungă în organismul nostru și ne afectează. Responsabil de apariția convulsiilor uneori, chiar de slăbirea memoriei și de apariția sindromului Alzheimer. De aceea este bine să evităm vasele din aluminiu. Un alt element important este siliciul. El este considerat un semimetal pentru că se află la linia de demarcație dintre metale și nemetale. Îl găsim în natură sub formă de săruri numite silicați, de asemenea în dioxidul de siliciu. Un conținut mare în dioxidul de siliciu îl are nisipul. Acest element este prezent și în organismul nostru. De exemplu, un organism de 70 de kg are până la 1 gram de siliciu.
Este un element important în menținerea sănătății oaselor și a unghiilor și absența acestui element favorizează apariția osteoporozei și a sclerozei chiar. Deci trebuie să consumăm alimente care conțin acest aliment. Siliciu se găsește în varză, în conopidă, în măsline. De asemenea, excesul de siliciu poate să provoace și acesta neplăceri. De exemplu, minerii sunt afectați de o boală numită silicoză. Silicoza apare datorită excesului de dioxid de siliciu prezent în mine. Acesta poate să blocheze alveolele pulmonare și de aici pot apărea probleme respiratorii. Un alt element important este elementul fier, cu denumirea corectă fer. Se găsește în tabelul periodic în grupa a 8-a secundară. Fierul este un element cu proprietăți deosebite. Are proprietăți magnetice deosebite acest metal. Este un metal cu duritate mare, cu punct de topire ridicat. Îl găsim și în miezul Pământului, deci se pare că miezul Pământului este alcătuit din fier. Este al patrulea element ca răspândire pe Terra. Îl găsim în scoarța terestră sub formă de oxizi și săruri, în special oxidul magnetit, fier 3, oxigen 4, din care este extras cu ajutorul procedeilor metalurgice și adus sub formă metalică. Este un metal care se oxidează destul de ușor, este influențat de aer, de aerul umed, de umezeală și se transformă prin oxidare într-un amestec de oxizi și hidroxizi ai fierului, pe care noi îl numim rugină. De asemenea, găsim fier și în organismul nostru. El intră în compoziția hemoglobinei, substanța care transportă oxigenul în celule și țesuturi. Deci fierul este un element foarte important pentru organismul nostru, de aceea trebuie să consumăm alimente bogate în fier. Ficatul, varza, fasolea este un element important în prevenția anemiilor, în rezistența generală a organismului la îmbolnăviri și de asemenea este important în sinteza acizilor nucleici din organism. Sângele, nu știu dacă știați acest lucru, are culoarea roșie datorită faptului că se prezintă sub forma ionului fier 3+. Dacă s-ar prezenta sub forma ionului fier 2+, sângele ar avea culoarea verde. Dar lucrurile nu stau așa. În organism, fierul suferă procese de reducere în care acesta este transformat din starea de oxidare fier 3+, în starea de oxidare fier 2+, și invers. Deci există aceste procese în organismul nostru. Dar culoarea roșie a sângelui, repet, se datorează prezenței fierului 3+ în organism. Elementul chimic despre care se poate spune că stă la baza apariției și dezvoltării vieții, putem spune, este elementul chimic carbon. Acest element nu lipsește din nicio substanță organică. Elementul carbon îl găsim atât în substanțe anorganice, cum ar fi dioxidul de carbon, acidul carbonic, dar și în substanțe organice. Există milioane și milioane de substanțe organice cu structuri foarte complexe, de la cele mai simple, cum ar fi gazul metan, până la acizii nucleici. Toate aceste substanțe conțin elementul carbon. În natură găsim carbonul sub mai multe forme alotropice. Îl găsim în cărbuni, în special. Și formele sale alotropice sunt grafitul. Aceasta este structura, sigur, la scară mărită a grafitului, pe care îl găsim și în mina creionului. Toată această rețea este alcătuită din atomi de carbon dispuși în straturi. Observați straturi cu structură hexagonală. Între straturi există niște forțe slabe, forțe fizice, sunt de fapt niște forțe de atracție. Atunci când scriem, de exemplu, cu un creion, aceste legături de natură fizică se rup ușor și straturile de atom de carbon, rețeaua aceasta hexagonală,
este cea care rămâne și lasă urme pe hârtie. Proprietatea poartă numele de clivaj. Grafitul, de altfel, este și simplu să observăm, dacă ne uităm la mina unui creion, este o substanță de culoare neagră, este moale, se poate sfărâma între degete, este ușor. Pe când cealaltă formă alotropică a carbonului arată în acest fel și este structura diamantului. Nu știu dacă știați că atât diamantul cât și grafitul sunt formate ambele numai și numai din atom de carbon, însă deosebirea dintre cele două rezultă de fapt din modul diferit de legare al atomilor în două rețele diferite. Dacă în structura grafitului am văzut o structură hexagonală în straturi, în cazul diamantului, fiecare atom de carbon este legat prin legături covalente de alți 4 atomi de carbon. Practic este o structură compactă, o structură cubică perfectă și din acest motiv diamantul are proprietățile pe care le cunoaștem, adică o duritate și o rezistență foarte mare. Practic, de aici putem să deducem cât de important este acest aspect și anume că structura determină proprietățile, adică un anumit mod de legare al atomilor face ca o substanță să aibă anumite proprietăți și nu altele. Deci, diamantul este o structură mult mai rezistentă, tocmai datorită faptului că toți cei 4 atomi de carbon sunt legați de alți 4 atomi de carbon prin legături covalente. Pe când în cazul grafitului avem doar 3 legături covalente ale fiecărui atom de carbon, iar a 4-a legătură este doar de natură fizică și este mult mai slabă și mai ușor de desfăcut. Diamantul, pe lângă proprietățile pe care le spuneam, prezintă și o strălucire deosebită, este considerat cel mai prețios dintre toate pietrele prețioase, putem să spunem. Este strălucitor și are un punct de topire foarte, foarte ridicat. În afară de aceste două forme alotropice, mai există și o altă formă numită fulerene, care este de dată mai recent, este descoperită mai recent. Spuneam de asemenea că dacă vorbim de chimia carbonului, nu putem să nu vorbim despre chimia organică. Deci, în chimia organică, practic studiem toate substanțele organice, începând de la cele mai simple pe care le găsim în hidrocarburi, până la cele mai complexe pe care le găsim în organismul nostru, respectiv proteine, lipide, glucide, acizii nucleici. Toate aceste substanțe le studiem în cadrul chimiei organice și toate conțin acest element numit carbon, fără de care nu ar exista viața. Sodiul este un metal alcalin pe care îl găsim în grupa 1 a tabelului periodic. Este unul dintre cele mai reactive metale, cum de altfel sunt toate metalele din această grupă. Este un metal moale, se poate tăia. Este un metal ușor, cu masa 23. Este un metal foarte reactiv, îl găsim în seria activității metalelor în partea stângă și de aceea el poate reacționa cu compuși ai altor metale. Sodiul se găsește în natură numai sub formă de compuși, tocmai pentru că este un metal foarte reactiv. Îl găsim în sarea de bucătărie, numită și sare gemă, adică în clorura de sodiu. De asemenea, îl găsim în carbonați, carbonatul de sodiu și carbonatul acid de sodiu, în silicați și borosilicați și, de asemenea, îl găsim și în soda caustică. De fapt, soda caustică se obține din clorura de sodiu prin procedee de electroliză. Sodiul se obține de asemenea tot prin electroliza clorurii de sodiu. Metalele reactive de altfel nu se pot obține decât în acest fel, prin electroliză, adică descompunere cu ajutorul curentului electric. Sodiul este un metal foarte important, de asemenea este un element chimic pe care îl găsim și în organismul nostru și de care organismul are nevoie. Este important în funcționarea organismului, în procesele celulare
În producerea stimulilor, de asemenea, este important. Un organism nu trebuie să lipsească acest metal sub formă de ion, bineînțeles, dar nici excesul de ion de sodiu nu este indicat. Un organism de 70 de kg are nevoie de 4 până la 6 grame de sodiu zilnic. Găsim sodiu în făină, porumb, fasole, soia, nuci. Deficitul de sare poate să ducă la dereglări hormonale și dereglări ale funcționării rinichilor. De asemenea, nici excesul de sare nu este bun. Sigur că un exces de sare duce la retenții de apă și de asemenea la probleme în formarea urinei în organism. Așadar, putem spune că este necesar un anumit consum de sodiu zilnic, dar limitat. Deci nu trebuie nici să lipsească din alimentație, dar nici să fie în exces.